Salutare tuturor, eu sunt Cristian, am mai pus de mult un videoclip și azi o să fie un videoclip, cum să zic, mai special așa. Deci, unii care sunt abonații mei vor recunoaște groapa asta, dar unii nu. Și o să pun și link la videoclipul care a făcut groapa asta. Bă, asta nu-i cumva groapa aia de la Big Bang-ul alea 5G și am pus acum videoclipul 9 luni. Da, frate, asta e. Aici e și pisica mea. Uite ce mare. Da. Ce să mai povestesc? Vrei să vă arăt și cățelul meu? Hai că vi-l arăt și pe el. Uitați-l. Uitați-l acolo. Nu știu ce mănâncă. Uite și-ai pisica. Uitați ce frumos e afară. E o zi frumoasă. Uitați dealul. Să facem videoclipuri cu el. Aici așa a fost și o colibă. Bă, ce-a luat el acolo, frate? Ok, ciudat. Nu uitați să dați un like, un subscribe, să facem și noi cât mai multe like-uri și abonați. Și să ne jucăm un pic cu pisica totuși. Bă, și scrieți în comentarii dacă vreți. Știu că e ciudat deja, dar dacă vreți să cumpăr chibrite, folie de aluminiu și fac o petardă din aia ce dai cu ciocanul și eu o să vă fac și tutorial. Ok, nu uitați să dați un like și un subscribe, v-am pupat!